Vă salut, dragi prieteni din Cupola de Foc, care nici asta nu mai e ce a fost. M-a rugat un prieten să fac un clip despre Nicu Ștefănuță și mă gândeam să fac un episod despre politicile vezi și cam ce înseamnă toată această mișcare degenerată cu mult față de ce obișnuia să fie în anii 70, de unde a pornit ca mișcare antirăzboinică, mișcare de stânga pentru creșterea veniturilor săracilor și a ajuns o mișcare în favoarea dezindustrializării și pro-război, care are ca urmași, ca membri, nu niște dizidenți ai sistemului, ci ca pe cei mai reacționari apărători ai lui, cei mai intransigenți. Însă, după am văzut un articol care mi-a atras atenția din partea altor, așa zis, și liberali, centriști, moderați. Am văzut un articol al lui Eugen Tomac despre cei care nu votează pe Ursula, cei care nu votează Comisia Ursulei, că sunt niște trădători, pentru că Ursula, în rezoluția ei cu care a candidat, a anunțat că va pune Uniunea Europeană la căruța intereselor ucrainene, că raison d'être-ul Uniunii de acum înainte va fi să producă arme pentru Ucraina, că ne îndreptăm spre Uniunea Europeană a Apărării, vom avea comisari militari și toate astea. Deci este această principală dimensiune a existenței Europei, nu prosperitatea, nu pacea, ci pur și simplu războiul. Și zice domnul Tomac, ales pe listele USR-ului și parte din Renew, deci parte din liberali cica, face următorul silogism: cine nu votează Comisia, cine nu votează pe Ursula este cu rușii și cine este cu rușii este un trădător și, în fine, mai spune la acolo ce trebuie să le facă trădătorilor. Lucru pe care l-am mai auzit și din alte părți, tot așa, chipurile din mainstream-ul liberal, chipurile noi suntem extremiștii, că ne opunem direcției curente, iar ei sunt moderații, că vor să ne facă tot felul de chestii, pentru că ne opunem direcției curente, cam asta e exercițiul de proiecție. Și mă gândeam așa, cum a ajuns centrul politic să fie efectiv întors pe dos. Adică lucrurile de bun simț pe care le-ar fi susținut înainte centrul politic, acum sunt susținute și apărate numai de margini, iar centrul politic a devenit efectiv un bocanc totalitar cu care nu se poate negocia dacă te opui lui, dacă nu-ți convin măsurile pe care acest centru le ia, ești fascist și trebuie să fii anulat și trebuie să fii dus în locuri și trebuie să-ți se facă chestii. Cam asta e discursul. Și cu cât te apropii de centru, cu atât extremismul mai mare. Asta e interesant. Deci creștini democrații sunt da, și ei sunt destul de totalitari, social-democrații sunt și ei destul de totalitari. Bă, da, ăia din centru liberali, ăia care obișnuiau să fie apărătorii libertăților individuale, ei și cu vezi sunt acolo cei mai mari tirani. Este așa un fel de sectă și dacă nu faci exact cum vor ei, trebuie să te anulăm, trebuie să te dăm afară, trebuie să te ducem în lagăr, cum era la vacciniadă. Deci, atât creștini democrații, cât și social-democrații au susținut, sigur, vacciniada, dar vezi și cu liberalii erau fanatici, cei mai fanatici, să-ți facă toate relele din lume dacă refuzai să te vaccinezi. Așa că, da, e tot un exercițiu de proiecție. Asta mi se pare amuzant, că vezi din contestatarii războaielor imperialiste din Vietnam și în general din logica asta războiului rece, vezi din anii 70 care doreau să se stabilească totuși un dialog cu Uniunea Sovietică, cu statele comuniste, acum sunt adepții celei mai radicale intransigențe. Oricine zice că poate trebuie ascultat și ce zice dușmanul, că poate lucrurile sunt mai nuanțate, că poate propaganda de război nu fi impecabilă și nu avea dreptate complet, așa cum de altfel se întâmpla mereu la orice război. Să le spui chestiile astea, ei flipt, adică au devenit cei mai reacționari în momentul de față. Și da, liberalii, așa cum la vacciniadă useriști erau cei mai nenorociți toționari,
ăia care vreau efectiv să te ducă în lagăr. Deci am avut o discuție, eu ca fost membru USR, aveam o discuție cu șefa politicilor publice din acel partid și încercam să o conving să nu promoveze certificatul verde la muncă. Ei aveau această inițiativă legislativă în Parlament și doreau practic să ne anuleze dreptul de a mai munci. Și în cele 2 ore în care a durat conversația, mi-am auzit că noi trebuie să fim duși într-un oraș cu ziduri înalte, că trebuie să fim închiși acolo, că din noi țâșnește boala. Femeia inventa și că toate rudele ei și toți prietenii ei sunt la ATI, chipurile vaccinați, dar vaccinați însă e o îmbolnăvire vaccinație, așa se justifica. Și orice îi spuneai, era vorba numai de boală-moarte, voi sunteți boala, voi sunteți moartea, odată ce nu te vaccinezi, renunți la drepturile tale de cetățean și putem să-ți facem orice, cam asta era logica. Și că nu mai ieșim din ea, S-a sfârșit cu Pandileala, a început războiul și acum, în logica războiului, același lucru, exact același discurs din partea zonelor chipurile moderate ale societății. Acum, înainte de alegerile europarlamentare, era un filozof, chipurile pe Hot News, care dezbătea dacă ar trebui să li se ia sau nu dreptul de vot conspiraționiștilor, adică celor care nu aderă la narativa dominantă, dacă ar trebui sau nu să li se retragă acest drept fundamental și să nu mai fie considerați subiecți în democrație. Da, mi se pare trist și un semn al degenerării sociale, faptul că alunecăm pe această pantă a extremismului și a radicalizării și că în același timp se minte cu acest exercițiu de proiecție în care noi ăștia care ne opunem acestei dileli suntem chipurile radicali și extremiștii, iar cei care promovează această dileală sunt chipurile moderații și democrații și liberali. Asta aveam să vă spun, m-am pupat.